o să îl batem. Cu pistolul bat. Să știți, cu pistolul bat. Pistolul, știu ce armă avea. Nu se știe juca. Asta e bazuca care mi-am luat-o. Uitați-o. Nu pe aici vine. Îl știu pe băiatul. Deci, nu ai cum să se ascundă. Gata. Easy. Așa. Merem. Îl batem la maxim. Gata. Easy peasy. E faină zona asta. Mamă. Deja 4 la 5, hai că 5 la 4. Pe acolo, pe aici, nu știu pe unde vine. Dar așa și îl batem la maxim. Așa, bam, bam. Încă o undă mai ai, dacă mă critică asta, nebunesc. Da, unda finală. Da, nu știu cât de cât e bine. Bine. Să ne călpim, că poate nu bate la undă. Să nu pot. A doua rundă. Adică nu, are 6. Mai am încă 2 deschise, dacă nici acum nu pot. Hai mă. Nu apuc. Să o iau. Dau acolo. Sper că am dat-o bine. Nu am dat-o bine. N-am dat-o bine. Am avut un noroc. Dar la... Asta e finala. Runda finală. Să vedem care câștigă. Între eu sau el. Nu e acolo. Așa. Am pierdut. Măcar nu. Nu, vezi că am făcut bine. Și cam cu acest episod ne vedem data viitoare. Pa, pa!